Oameni buni, am ajuns la Felton, aici în California, unde este acest loc minunat, Rowering Camp, unde vom vedea o linie feroviară pe ecartament îngust, care funcționează de foarte mult timp. Tocmai am parcat în parcarea asta imensă. Aici plătiți $10 parcarea și trenul pleacă la ora 12. Mai e un tren la 10:30 care a plecat deja și mai e un tren care pleacă la ora 12. E o linie ferată îngustă. Acum, peste acest pod, ajungem la gara de unde vom lua trenul. Durează 75 de minute traseul. Hai să vedem cum o să fie. Sper să fie ok. Uite, aflăm aici că a fost construită în 1969. Oameni buni, deci locul ăsta este imens aici. Avem acolo un soi de restaurant sau ceva. Aici e gara, Rowering Camp. Aici o să treacă, o să vină trenul, de aici o să ne îmbarcăm. Am primit deja boarding pass-ul. Așa, și pe aici sunt tot felul de alei, tot felul de trailuri, da? Se pot face tot felul de excursii pe aici. E foarte frumos. Totul este superb. Abia aștept să mă sui în trenul ăsta. Deci aici e un trail. Uitați-vă aici ce vagoane. Cam așa arată linia, e cu ecartament îngust. Și uitați și pe partea asta aici. Și da, am de omorât ceva timp pentru că îmbarcarea e la 11:50, mai am cam o oră și ceva până atunci. Dar să mă plimb un pic pe aici, să ne mai uităm un pic la vagoanele astea. Uitați-vă ce faine sunt. Nu știu dacă pot să filmez mai de aproape. Da, nu te las să intri, acolo scrie Employees Only la fiecare din ele. Rowering Camp and Big Trees. Da, aici sunt foarte mulți arbori de sequoia. Și pe vremuri calea asta ferată deservea exploatării lemnului din această zonă, fiind singura posibilitate de a căra lemnul din pădure. Astăzi este doar o atracție turistică. Linia e funcțională, bineînțeles. Are un traseu destul de lung prin pădure, deci mergem vreo 75 de minute, din ce am înțeles. Locomotivele nu le-am văzut încă, dar am înțeles că nu sunt ceva făcute acum recent sau așa, sunt cele vechi restaurate, deci vă dați seama că am circulat cu o bijuterie, oameni buni, cu o bijuterie. Vagoanele nu știu dacă sunt deschise, închise, nu știu cât voi putea să filmez, pentru că am înțeles că s-au vândut toate biletele pentru trenul de azi, din ce spunea doamna cu care am vorbit mai devreme. Dar să sperăm că voi putea surprinde niște cadre măcar. Aici e un lac, ia uitați, foarte frumos. Și pe aici avem o potecuță care merge prin pădure. E un trail de ăsta spectaculos, care se mai întâlnește și cu calea ferată din când în când, unde dacă vii mai devreme poți să stai la pândă să vezi când vine trenul, să-l filmezi. Eu n-am venit să prind și trenul de dimineață de la 10:30, era prea devreme. Dar uitați-vă, avem o potecă pe aici, o alee, un trail și unul pe aici. Hai să facem câțiva pași. O iau pe ăsta pe aici. Nu o să merg mult, pentru că eu sunt mai mult interesat nu de aceste cărări de prin pădure, cât de minunea asta feroviară pe care o
vom vedea în curând, sper. Sunt foarte excited, ca să zic așa. Da, natura foarte frumoasă pe aici, uitați-vă, oameni buni. Absolut superb. Ce să zic. Foarte, foarte frumos aici. Încă un lac mai micuț aici. Vă spuneam de linia asta ferată că circulă exact ca acum 100 de ani printre pădurile de sequoia aici. Ecartamentul este îngust de 913 mm, mult mai îngust față de ecartamentul standard 1435. Ei zic ecartament de 3 fiți, 3 picioare. Da, încă nu m-am acomodat cu unitățile lor de măsură, deși poate ar trebui. Eu sunt de ceva timp aici. Aici este un loc de picnic. Poți cumpăra un box de aici în așteptarea trenului sau la întoarcere din călătorie și costă $20 boxul ăla și stai aici și îl mănânci, sau poți să-ți aduci tu de mâncare de acasă și să stai aici, bine mersi, să mănânci. Sunt destul de multe spații pe aici pentru a face acest lucru. Pe măsură ce te plimbi pe aici, o să vezi peste tot, din loc în loc, marcaje de astea de rail crossing, dar treceri la nivel cu calea ferată. Iar văd că pe aici când trec, uitați-vă acolo o locomotivă mică care face ceva manevre. Nu știu dacă o vedeți. Sunt un pic cam departe și camera asta e fără zoom. Acum s-a oprit, coboară un nene din ea. De câte ori trece pe lângă un rail crossing de ăsta, scoate un zgomot ca să te atenționeze că trece nenea pe acolo. Oricum circulă cu viteză mică, dar uite, omul s-a dat jos să facă un macaz ceva sau nu știu ce face acolo, după care se suie înapoi în locomotivă. Văd că el curăță niște crengi de pe calea ferată. Vă dați seama, dacă toată calea asta ferată trece prin pădure, că mai cad vrescuri, crengi, copaci și din când în când o locomotivă de asta tehnică trece și curăță traseul ca să fie propice pentru călătorii ulterior. Podul ăla pe care îl vedeți în depărtare, pe ăla am venit eu, am intrat, da, și aici m-am întâlnit cu acest prim vagon. Iar acum o socotesc spre stânga, undeva pe aici, să vă arăt că aici este creat așa un orășel în miniatură. Avem inclusiv închisoarea, biroul șerifului, da, mai multe chestii pe aici. Haideți să le vedeți. Uitați aici un schelet de la o locomotivă, ceva aici în dreapta. Vagon top boiler. Wow. Și aici avem Jail and Town Marshal Office și un print shop. Ia uitați aici ce tipografie, oameni buni. Linotype machine. Da? Printing press. Matrițele cu care se printau odinioară chestiile. Aici avem o stație de telegraf. Telegraf Cable Office. De aici se trimiteau mesaje, oameni buni, prin telegraf. Avem și alfabetul fonetic al ghidului de cod Morse.
Au creat până și o școală aici. Hai să ne uităm mai de aproape la vagonul ăsta. Absolut fabulos arată. Și uite trenul în care ne vom îmbarca, îl văd venind acum. Are vagoane deschise. Haideți să-l vedem. E împins înapoi în gară de o locomotivă, aia pe care am văzut-o mai devreme. Două vagoane. Poate mai e încă un vagon acolo care să se cupleze. Foarte frumos. O să fie foarte frumos traseul ăsta. We're going to be traversing one of the most treacherous pieces of railroad in the entire world. We're going to be going up some of the steepest grades and around the tightest curves of any railroad anywhere. Here we go. Entering an old grove of virgin redwood forest that has never been logged. The trees surrounding our train now are the tallest variety of trees in the world. They're also some of the oldest too. These are the California coastal redwoods, and scientifically these trees are known as Sequoia sempervirens, which translates to the ever-living redwood. These trees have an average height of 250 feet, that they can grow to be 380 feet tall, and an average age of 750 years old. But these trees can live to be 2,200 years old, making them older than the calendar we currently use. But folks, the genetics on these trees are older than any calendar ever used. See, the main way that these trees reproduce is through their roots. You might notice as we travel through the forest today that you see a large tree surrounded by several smaller trees. Those small nursing trees are all genetically identical to their mother tree and have sprouted up from her roots. The root systems on these trees live to be 10,000 years old, making them the oldest living things on the planet Earth. We're now crossing over Indian Creek Trestle. This trestle is 42 feet tall and has the tightest radius curve of any railroad trestle on the entire North American continent.
this was once the site of our famous corkscrew trestle system that we used to gain elevation to get us to the top of Bear Mountain. Originally, the train would have made a 360-degree loop off to the left-hand side up here, crossing over a lower bridge, and then loop back over the top of itself on a high bridge in a corkscrew fashion. Unfortunately, in 1976, we had a really terrible fire up here that completely destroyed these two bridges and left us with a really interesting problem. See, we happened to be running trains that day, and we had a train stranded at the top of the mountain, no way to get her back down. So what we did was to build a system of switchbacks, a very common practice on logging railroads, so it fit right in here at Roaring Camp. What's going to happen up here? We're going to pull forward to clear a switch that's currently ahead of our train. I'm going to get off on the rear of the train, find the switch behind us, and then we're going to back you up the switchback. Now, by 1976, here at Roaring Camp, we were fairly confident in the abilities of our locomotives, so we didn't take too many measurements. And 6 months later, when construction was complete, we found out that we had accidentally built the steepest narrow gauge railroad grade in North America, coming in at 10.5%, and we're going to be backing you up that grade here momentarily. Well, we made it. Welcome to Hallelujah Junction. We call it that here because first time we tried to bring a train up this grade, we didn't make it. It actually took 9 attempts to get the first train up this grade, and when we finally made it, the engineer yelled hallelujah, and the name stuck. Now that name still... Now just to put that grade that we backed this train up into perspective for you, a normal standard gauge railroad like Union Pacific, Amtrak, or Caltrain, well, they consider a 2.5% grade to be totally extreme. But we just backed this train up a 10.5% grade. Set of railroad tracks that kind of take off into the woods. If you're wondering where those tracks go, well, they go all the way to Hawaii. I'm just kidding, that's physically impossible. This is actually what's known as a balloon loop, and this is how we're going to get our train turned around up here today. We're going to make a full loop around the top of this mountain, come out on the other side, and begin our descent back down to Roaring Camp. Before that happens, though, we're going to make about a 10-minute stop up here at the top of Bear Mountain. Just remember the #1 rule of Bear Mountain. Don't touch any plants. Because about 85% of the beautiful green stuff growing out of the ground up here is poison oak. And if you do touch it, you won't know about it right away. But in about 4 hours, you'll develop a rash that eventually spreads to your entire body and lasts 6 to 8 weeks. Yeah, don't touch any plants. There it is. Welcome to Bear Mountain, folks. Remember to return to the train when you hear 4th beats on the horn.
am ajuns aici sus pe munte. Avem o pauză aici, ne-am dat jos. Lumea a luat-o care încotro. Și când o să sune trenul, o să bage niște goarne, știm că trebuie să venim repede la tren. Este superb, am prins o zi ploioasă, uite copiii se joacă pe șină aici. E o vreme, e bine că n-am prins o zi ploioasă, că lumea a luat-o pe șine la o plimbare. Vagoanele s-au golit și de aici vom pleca înapoi următoarea jumătate a traseului spre locul din care am plecat. Alright folks, looks like we got everybody back on the train. Just a quick safety reminder here, the downhill trip on the railroad does tend to be just a little bit bumpier and jerkier than the uphill trip, so remember to remain seated at all times, and let's get out of here. Automatic air brake. And this is actually the reverse of what you might think an air brake system is, in that we actually use the compressed air pressure to release the brakes. This makes it a fail-safe system, so that if we're traveling down this mountain today, and this train breaks in two, the air lines between the cars would instantly be severed, the air pressure would bleed off, and the brakes would automatically go into emergency, bringing this train to a stop, and we wouldn't have a roller coaster on our hands. 6. But if you look around, you might notice that we still have trees growing in this location, and there's a couple really good reasons for that. The first is that redwood bark contains tannic acid. This makes it extremely resilient in fires, also makes it resistant to bugs and rot. You might have also noticed as we were traveling through the forest today that you saw some redwood trees with hollowed out holes in their bases. Those are called goose pens. And what that tells us, because the Ohlone Native American tribe that once inhabited this area would put their geese into the hollowed out holes in the base of these trees, put a rock over the hole, and protect their geese from the fox, mountain lions, and other animals that live in this forest. If you look off to the right-hand side of the train at the mountain on the other side of the valley over there, you'll see that that mountain has a huge bald spot on the top of it. Well, folks, that bald spot is the Eagle Mountain Mine. And back in the 1800s, that was a gold mine. Now, it's actually the type of mine known as a hydraulic mine, meaning that to extract the... Well, folks, you might think we're out of the woods now, but we've just reached the most dangerous part of our trip today. And the next turn, just ahead of the locomotive, is the most dangerous turn on this entire railroad. That's the return to civilization. We certainly hope you've enjoyed your trip with us. We do ask that you remain seated until we come to a full and complete stop at the depot, and you hear one toot on the horn.
Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-mi dați și mie un like, nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja și să-mi scrieți în comentarii ce vă trece prin cap. Vă mulțumesc mult pentru atenție și vă doresc în continuare o zi excelentă!